Pentru a avea un oraș cât mai curat, autoritățile locale fac un apel către toți locuitorii să dea dovadă de spirit civic și să se implice activ în această acțiune prin efectuarea lucrărilor de ecologizare. Este o campanie obișnuită în care am angrenat toți salarienții Consiliului Local, care sunt în jur de 400. În estimările de la școlii mai sunt în jur de 1000 și ceva de copii care și-au exprimat opțiunea de a fi alături de noi. Și bineînțeles că sigur vor fi și voluntari, au fost întotdeauna. Pentru a percepe mai bine cât de important este un mediu și un oraș curat, autoritățile locale împreună cu inițiatorul programului Implică-te și tu, Gabriel Moiceanu, vor desfășura în perioada 2-5 aprilie întâlniri cu toți elevii din oraș. Acestea vor avea loc la Casa de Cultură a Sindicatelor Dacia, unde puștii vor urmări un film cu tema ecologizare. Este ceva foarte interesant și ne așteptăm ca orice acțiune să aibă câte un mic impact și cumulat în timp, să devenim și noi un oraș european și să dăm mai multă atenție mediului și să avem un mediu curat.